Salutare dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi vreau să vă vorbesc puțin despre conștiință și identitate. O chestie care m-a surprins acum ceva timp a fost că nu există nicio definiție universal acceptată despre conștiință și identitate, ceea ce e un pic amuzant că toată lumea știe că eu sunt eu, tu ești tu, sau câinele nostru de la birou este Aca, cu toate că nu sunt sigur că știe că așa o cheamă sau că e doar un zgomot pe care eu îl fac atunci când îmi doresc atenția ei. Dar dacă stai să te gândești, cam asta înseamnă numele, un zgomot specific pe care îl facem atunci când ne dorim atenția unei persoane. Cu toții știm ce e identitatea, ce e conștiința, dar dacă încerci să le dai o definiție bună, lucrurile devin complicate. Știm că oamenii se schimbă cu timpul, cam toate celulele din corpul nostru sunt înlocuite periodic cu altele. Și ca să avem o idee despre cât de mult ne schimbăm, probabil mai sunt câțiva atomi rămași în corpul nostru de când ne-am născut. Dar sunt șanse mari ca mulți atomi să fi părăsit corpul nostru și apoi să se fi întors din coincidență. Nu sunt presupuneri, sunt chestii reale, pentru că deși un copil este foarte diferit de bărbatul în care se va transforma pe parcursul vieții, noi știm că este aceeași persoană. Pur și simplu știm. Este foarte posibil să ne înșelăm, dar este irelevant, pentru că este la fel ca și cu liberul arbitru. Dacă viitorul este scris deja, dacă este predestinat, atunci noi nu avem putere de decizie mai mult decât are o simplă piatră. Aștept aici comentariile celor care cred în destin. Dacă cumva identitatea ta nu este ceva mai mult decât poziția exactă a atomilor din acest moment, atunci nu există un tu care să poată avea o opinie sau să-mi lase un comentariu mai jos. Din moment ce tu, cel care a gândit acel comentariu sau acea opinie, nu ai fost tu, a fost altcineva și nu a fost aceeași persoană care a început să asculte când am început eu această frază. Sau mă rog, cine a fost cel care a început această frază, din moment ce acea persoană nu am fost eu, că am stabilit că eu nu sunt decât poziția atomilor mei într-un moment unic în timp și spațiu. Aceste gânduri par absurde. S-ar putea ca în viitor să descoperim că sunt adevărate, dar totuși par absurde din punctul de vedere că nu ar exista un motiv să le contemplăm, pentru că dacă ar fi adevărate, ar însemna că nu contemplezi nimic oricum, pentru că nu ar exista acel tu care să contempleze. Noi, ființele, nu doar punem pe noi atomi, ci și pierdem atomi. Ne mor celule în fiecare secundă, pierdem amintiri din viața noastră în fiecare clipă. De obicei, spunem că dacă este un proces gradual, dacă nu este ceva brusc și dacă se menține continuitatea, atunci se menține și identitatea. De exemplu, dacă pun o sămânță în pământ care încolțește și apoi din ea se formează un copac, chiar dacă mai sunt doar câțiva atomi din acea sămânță, spunem că se menține identitatea. Dacă ard acel copac și cenușa lui o folosesc ca îngrășământ pentru legume, deși mulți atomi din copac se vor regăsi în legumele pe care le voi mânca, atunci spunem că identitatea nu s-a păstrat. Așa că pentru vlogul de azi o să presupunem că totuși eu exist ca o entitate individuală, ca și voi toți cei care mă priviți în acest moment. Pot să mă îndoiesc de foarte multe lucruri, dar nu pot să mă îndoiesc de existența persoanei mele, pentru că dacă nu aș exista, nu ar avea cine să se îndoiască de acest lucru. Lucru care nu dovedește că eu gândesc sau exist, dar totuși dovedește că nu are rost să te îndoiești de existența ta, pentru că ai fi incapabil de îndoială dacă nu ai exista. Probabil asta a fost și gândirea filozofului francez René Descartes, care la sfârșitul perioadei renașterii, pe la 1600 și ceva, a spus celebra frază Cogito ergo sum. Gândesc, deci exist. De ce să fim atât de radicali încât să ne întrebăm dacă noi existăm? Păi e foarte simplu, pentru că filozofia studiază realitatea, natura cunoașterii și încearcă să înțeleagă sensul existenței noastre ca persoane. Întrebările acestea existențiale au ocupat mintea celor mai mari filozofi ai lumii, încă de acum câteva mii de ani, și cu toate acestea, până în ziua de azi, nu avem un răspuns clar și evident și nici eu nu pot răspunde. Dar ce pot să fac eu este să vă povestesc despre aceste lucruri și poate undeva, cândva, cineva, un copil sau un tânăr va vedea acest vlog și va fi atât de interesat de ce vă povestesc, încât o să se apuce să studieze și să dea lumii întregi acest răspuns pe care îl căutăm mulți dintre noi. Cam atât despre filozofie, să ne întoarcem totuși la oile noastre, că am luat-o pe ulei. Deci, știm că oamenii se schimbă cu timpul, și în hardware și în software. Hardware-ul fiind creierul și software-ul fiind educația și întregul nostru mod de a fi. După părerea mea, eu cred că software-ul oamenilor contează mai mult decât hardware-ul și eu cred că dacă ai putea să aduci în zilele noastre un nou născut de acum 60.000 de ani, nimeni nu și-ar da seama că este altfel. Cam atât de puțin ne-am schimbat noi, oamenii, și ADN-ul nostru în ultimii 60.000 de ani. Și ca idee, gândiți-vă că acum aproximativ 50.000 de ani s-a inventat limbajul. Cred că cei mai mulți dintre noi ne trăim viața pe pilot automat. Fiecare dintre noi avem propriul univers.
în sensul că avem o părere despre cum a apărut lumea, despre cum funcționează lumea în general. Unii ar putea spune că nici nu avem nevoie să ne gândim la chestii filozofice, pentru că avem alte chestii mai importante de făcut, cum ar fi situația economică și socială a țării. Aceasta nu este decât părerea lor, pe care ei vor să o imprime și altora, uneori într-un mod agresiv. Eu întotdeauna am urât oamenii care încearcă să își imprime propriile păreri într-un mod agresiv, gen: ascultă bă la mine, uite să faci așa și așa, tu nu faci bine, mai bine fă așa cum îți zic eu. Cred că cel mai bine este să îți dai cu părerea într-un mod civilizat, dar să lași oamenii să aleagă singur calea. Eu, în vlogurile mele, nu dau sfaturi, pur și simplu îmi spun părerea. Și eu vă încurajez ca, dacă nu sunteți de acord cu mine, să-mi lăsați un comentariu mai jos. Românul tipic e foarte grăbit să sară cu gura, să dea cu hate, să critique, în loc să înțeleagă că dacă te exprimi civilizat și frumos, ai șanse mai mari de a fi înțeles și de a progresa ca persoană. Am mai spus într-un vlog că eu singura chestie cu care am rămas după ce am terminat facultatea a fost îmbunătățirea continuă a calității, care este un principiu incredibil de bun de a fi folosit și în viață. Să nu te culci pe o ureche gen: lasă domne că merge și așa, ci să încerci mereu să te îmbunătățești ca persoană, să ieși din mediocritate. Acest principiu eu încerc să-l folosesc și în afaceri și în viață. Oamenii fac destul de încet această îmbunătățire. Trebuie foarte multă voință, trebuie muncă, însă calculatoarele o pot face fără efort și de aceea mi se pare uimitor unde se poate ajunge într-un vlog viitor, dacă vă doriți, despre inteligența artificială și cât de mult ne-ar putea schimba tuturor viața într-un timp relativ scurt. Hai să exprim o simplă idee ca să înțelegeți la ce mă refer. Gândiți-vă la inteligența unei insecte, care este ghidată de instincte, apoi gândiți-vă la inteligența unui câine sau unei maimuțe, apoi la inteligența unui om. Apoi gândiți-vă că, la fel cum ne uităm noi oamenii la aceste animale și ni se par puțin retardate din perspectiva noastră a unui om, la fel poate contempla, între ghilimele, prezența noastră o inteligență artificială. Dar până acolo trebuie să-mi lăsați un comentariu mai jos și să-mi spuneți dacă este cazul să mai fac, pe lângă vlogurile cu mașini, și vloguri precum cel de astăzi, în care spun ce îmi trece prin cap. Știți bine că eu citesc fiecare comentariu, deși sunt sute. Dacă aveți ceva să îmi spuneți, să îmi transmiteți, o puteți face aici și vă aștept cu plăcere mesajele. Cam atât pentru astăzi, v-am plictisit destul. Eu am fost Andy Popescu și vă salut de aici, din Texas.